cum era cu 5, 4, 3, 2, 1. Depinde care 1. Parter. Nu? Da. Bună seara, dragilor! Bună, Suntem bună. live și pe Facebook și pe YouTube. O să rămânem pe Facebook doar vreo 10 minute, după care ne mutăm cu tot live-ul, cu tot calabălâcul în YouTube. Mamă, și după ce ne-am așezat pe dată ne mutăm? Nu ne mutăm doar online. Terminăm cu Facebook-ul și rămânem doar în YouTube. De ce am intrat atât de târziu? N-a venit Lavinia, frate. Se rujează, se machează. Așa sunteți voi, fetele, întotdeauna. Când noi trebuie să plecăm undeva, trebuie să ne programăm cu 20-30 de ore înainte. Ok, dar imediat vine și Lavinia. La ea sunt toate ingredientele cu ce vom face astăzi. Avem și o surpriză pentru voi, avem o întrebare la care așteptăm răspunsul. Cel mai haios răspuns va fi premiat. Ce premiu o să vedeți mai târziu în prin tragere la sorți, dar o așteptăm pe Lavinia întâi și pe urmă vă spun și ce premiu avem. Trebuie să mâncăm ceva. Ia, hopa, Vorbești de lup. full option, am de toate. Deci facem în seara asta ceva ce n-a făcut nimeni la Ceaun, fii atent. La Ceaun? Da, mă, la Deci Ceaun. Lavinia a avut super ideea de a găti ceva la Ceaun ce nu s-a mai făcut niciodată. Exact. Adică nu fasole cu ciolan, nu Nu, ciorbă, normal, nu... suntem în 2020, mâncăm și noi mai pe bio, mai pe modern, mai ceva, mai... Apă fiartă, la Ceaun. Așa. Ok. Deci ce gătim astăzi? Spune-le oamenilor că oamenii asta așteaptă. Vreau să știu unde mă uit, că avem mai multe camere aici. Unde mă? La cine trebuie să mă uit? Ca să La spun. Dragoș ne uităm. Deci gătim astăzi supă cremă de cartofi roșii cu somon. Cartofi sau roșii? De cartofi. De cartofi din ăștia. Scuze, stați așa. Păi, stai mă că ăștia... Deci ăștia nu sunt cartofi, Nu sunt cartofi roșii. roșii. Ăștia sunt Dulci! cartofi dulci. Păi și ce facem? Facem desert? Nu, facem supă cremă. Desert. Astăzi ne lăsăm pe mâna Laviniei. O să vedem ce o să mâncăm. Nu știu dacă o să mâncăm ceva bun, Mie mi-era foame. dar așteptăm să vedem ce gătește Lavinia. Ai mai gătit vreodată așa ceva? Nu, dar trebuie să recunosc că în timpul carantinei am învățat foarte multe rețete și acum am zis să inventez ceva. Am mai auzit de supă cremă de cartofi din ăștia dulci, dar nu știu dacă neapărat cu somon. O să vedem, ne iese ceva, vă zic eu. A, Dar deci nu un știu. fusion astăzi. Da. Ok. O să vedem ce o să ne iasă. Avem și un premiu pentru voi, dragilor. Toți cei care veți comenta la acest clip al nostru live pe YouTube, veți primi cadou. Ta-da! Ca să faceți și voi supa asta cremă acasă la Un voi. ceaun. La Ceaun? Va trebui să răspundeți la o întrebare simplă. Întrebarea este: Pa-pam. ce ați face dacă ați fi președinte? Așteptăm cele mai haioase răspunsuri. Unul dintre răspunsuri va fi ales, iar câștigătorul va primi acest ceaun. Stai să specificăm ce fel de președinte, de scară, de bloc. Președintele României. Așa. Președintele României. Nu? Eu mă gândeam la ruși, că dacă eram eu președinte, îmi dădeam ca Putin, frate, să fiu președinte pe viață. Îți dădeai caput. Caput, da. Tu îți dai capul oricum cu vin mereu. Bun, așteptăm răspunsurile voastre la întrebarea ce ați face dacă ați fi președinte, iar unul dintre voi va câștiga acest ceaun. Băi, mi-e foame, hai să gătim. Hai să gătim. Deci, prima Ok. oară trebuie să curățăm tot Îi ce las pe ei să aici. gătească, eu între timp dau foc la ceaun, nu la ăsta, la cel în care vom găti noi, da? Hai mă, Asta spor la nu treabă. vorbești. Hai. Bun. Deci va trebui să... Tu ești aia cu rețeta, Stai. zi eu ce vrei Tu să curăță cartofii ăștia toți. Gen. faci. Toți? Cât Păi poți, dar câtă pe lume toți. mănâncă, frate? Chemăm Păi, toată strada? Suntem noi trei, chemăm și echipa să Băi, mănânce. Tu nu, crezi că noi așa... 3, eu sunt că 3, e adevărat că în total facem 5, eu 3 și cu voi 2, dar... Eu mănânc jumătate de porție, că se vede că... Păi și atunci... Țin la dietă. Țin la foaja de la cartofi, ok? Hai, da, bagă Bun, și- hai să vedem unde este instrumentul de curățat. Bun. Că- Uite la acolo, uite la acolo, dă-l văd. Mamă, șmecher. Da, și rupe și mie, te rog frumos, un șervețel să curăț Ok. Bun, cartofii. ceaunul pe foc, așteptăm să vină cu... Nu mai aștepta tu, vino încoa și ajută-ne, că-s multe. Și eu când am făcut treaba asta, am făcut-o cam în 4 ore, gen. Păi așa face tot un 4 ore. Și acum ar trebui să Ok. ies, să stai să pun asta jos. Ceaunul e pe foc, așteptăm să vină cu ceapă, morcovi, Mamă, habar deci- n-am ce a cumpărat Lavinia acolo. Le punem la călit. Stați că vă zic acum și ingredientele imediat.
Ai tot ce trebuie sau trebuie să mă mai duc să cumpăr ceva? Sper. Deci, ceapă avem, cartofi avem, ce e mai important. Avem și cartofi albi, și morcovi, și Mai de tot pătrunjel, rădăcină de pătrunjel, trebuie neapărat rădăcină, păstrânac. Cum ai zis? Cum ai zis? Păstrânac? Da, cum? Păstrânac? Așa se zice la noi, Păstrânac, nu? la Banat, eu așa zic, păstrânac. E clar, nu cred că mâncăm ceva bun Da, astăzi. e Froncea. Nu cred că mâncăm ceva bun azi. Mamă, eu vreau să mă uit aici, că avem un chat, fii atent. Vreau să văd. Te ții de gătit sau te-a discutat acum? Bun, așteptăm sfaturile voastre. Dacă cineva a mai gătit așa ceva, să ne dea și nouă niște sfaturi cum ar trebui să facem ca să iasă ceva comestibil. Da, și mie, te rog frumos. Ok, hai, eu ce curăț? Totuși. Cred că eu nu curăț nimic, că mi-am făcut unghiile. A, sigur, normal, că trebuie să fac stăierii. Uite, zis Claudia eu. Roman spune cartofi dulci. Da? Da. Te-a și corectat, Claudia. Păi, știam și eu că doar v-am cumpărat cartofi dulci. Tu ai spus că sunt cartofi roșii. Bun, ia zi, tu ce ai face dacă ai fi președinte? Președintele României. Președintele României? Da. Mi-aș da demisia. În primul rând, da? În primul rând mi-aș da demisia și l-aș pune pe Vlad Țepeș dacă ar mai fi în viață. Unde ești tu, Ai de Țepeș, mine. Doamne? Unde ești tu, Țepeș, Doamne? Iar lumea să întrebe, unde ești tu, Cătă, Doamne? Cu pădurea ta de țepi. Dar eu vă spun așa, că la noi în țară, cred că președintele nu are putere atât de mare. De-aia am zis că mai bine să fi fost în Rusia. Nu o fi mâncat, mă. Că da. Putin, frate, și-a dat decret de la să fie președinte pe viață, nu? La noi în țară conduce guvernul și... Păi da, poate CCR-ul, Putin trăiește nu? doar 2 ani de zile, mă știi? Bă, nu știu despre ce De ce, mă? vorbiți, Bă, dar- Iohannis Nu cred știu. că n-a mâncat, mă, de-aia n-are putere. Dar dacă îi dăm lui Iohannis un pic de Băi, cât supă curăț de-asta, aici? cremă Cât de ai cartofi nevoie? Pe toți? roșii, nu dulci, probabil va prinde putere. Băi, vreți să vă spun ceva? Pentru mine este o noutate. Eu n-am curățat niciodată cartofi dulci. N-am mâncat Stai până puțin, acum că- cartofi dulci. Păi nu, că tu ai rămas Cineva cu îmi micii și spune berea. să reglez la valiera. Nu... A cui? Cine nu se aude? Cineva îmi Cine nu spune, se aude? Van Damme reglează la valiera. Am văzut pe chat aici, dar trebuie să dau scroll să văd cine a spus să reglez la Avem valiera. echipă, E avem ok pe echipă, sunet? Avem valoare. E ok pe sunet. Îmi spuneți dacă e vreo problemă. Hei, te pupăm, Alexia! Care Alexia? Alexia Badea. Noastră? Da, Alexia. O, te pupăm, te pupăm. Prietenii noștri sunt cu noi, măi. Alexia, bagă mare aici, că... La cât se gătește ar trebui să veniți încoace, frate. Trebuie că să doar înveți. știți, unii dintre Emo voi știți. Biscuit spune că ar pune la robinet bere în loc de apă, dacă ar fi președinte, cred. Nu. Dar tu îți dai seama, nu, mai bine vodcă, fratele meu. Adică, Tu ai ceva cu rușii. Mamă, cum păi te încurci așa. Gabrieli Kim spune că el, dacă ar fi președintele României, ar face o infrastructură în România, dar ar muri nemții de ciudă. Mai e greu. Unde să faci, mă, infrastructură, mă? Unde, mă? Că și autostrăzile astea pe care le avem noi cu alea două benzi, vai de capul lor. Unde să faci, mă, infrastructură? Infraroșu poți să faci. Roșu de furie. Băi, Infraroșu eu de recunosc furie. că dacă aș fi președinte, eu m-aș îmbogăți, frate, mi-aș îmbogăți toată familia și după aș da la toată lumea, să fie toată lumea fericită. Dar întâi m-aș îmbogăți, eu știu, e important tu să fii, măi, deci prioară tu Păi trebuie înseamnă să că tu ești la fel ca politicienii ăștia care sunt acum la putere. fii. Da, de-aia Nu? nu-s la putere și eu. De-aia Că-s nu ești la fel că e. putere. Păi tu te gândești în primul rând la tine. Nu, trebuie să te gândești Dar la ca să- ceilalți. Bine, mă, Ca nu să-i toți faci pe sunt ceilalți așa. fericiți, trebuie Hai. să fii tu în primul rând fericit, nu e Nu logic. sunt toți așa, frate, nu poți să-i amesteci pe toți. Că așa cum amestecăm noi acum cartofii dulci cu cartofi. Prietenul nostru Cristi Mușat spune că dacă ar fi președinte ar face live-uri în fiecare weekend. A, și o Asta e treabă. președinte pe modern. E, 2020 da, îmi e place. președinte pe modern. Îmi place. Așa, da. Ce ai gătit, Cristi, în fiecare weekend? Cred că nu gătești ce gătește Lavinia, nu? Mamă, dar greu se curăță ăștia, jur. Așa Nu taie cuțitul ăla, Păi nu e taie cuțitul lui cuțitul. Zamzu. Păi ce, e neascuțit? Da. Da, ce problemă, că ascultă tata imediat. Ia mă, dați-mă să fac și eu ceva, mă. Ar trebui tocată ceapa. Ar trebui tocată ceapa. Da. Și puse toate ingredientele, cred că la fiert, cred. Crezi? Crezi? Nu se călesc înainte?
Stai. Da, mă, că eu Se facem- călesc înainte facem ingredientele rețeta sau la se pun vinie. direct la fiert? Eu zic că Băi, se călesc un stați, pic Voi vă dați seama înainte. ce facem acum? Stați, mă, că Facem mă uit. rețeta la vinie. Deci noi suntem cobaii ei în Băi, clipa asta. Stai, mă, că mă Lavinia, uit pe rețetă. e rețeta Stai. ta. Păi Cătălina, da, dar era o avem și ceva rețetă backup? prestabilită acolo. Încă nu, lasă mai Stai. târziu, vedem ce iese. Supă cremă de cartofi dulce. Era o rețetă prestabilită, înțelegi? Dar nu era cu somon. Eu am vrut să fie cu somon și asta e cu altceva. Dar stai că mă uit acum. Cam multe scule Deci pe tu aici. n-ai mai gătit așa ceva până acum. Ba da, am gătit, dar nu mai știu. Eram așa de... Ai gătit stând pe scaun așteptând să ți se aducă? Nu, măi, nu am gătit în carantină. Cât am stat în casă, chiar am gătit, pe bune. Da? Da, se călesc. Deci se călește ceapa. Mulțumesc frumos. Se călește ceapa. Morcovii nu se călesc, se pun direct la fiert? Scrie acolo ceapa. Și Ok. morcovii se taie bucățele și se pun la fiert. Ok, Toate atunci. astea trebuie spălate foarte bine. Ok, o să le spălăm și pun doar ceapa la călit. Ceapa Pui asta ceapa. mare e bună? Sau e prea mare? Ceapa ta. Ceapa mea. Ana Lungu spune că ar face proiecte funcționale pentru toți Băi, tinerii, ia dați-mi să eu încurajeze să meargă cu drag la școală. Mergeți la școală, că și noi am făcut Că școală tot dă ceapa multă aia. și tot gătim. Adică... Și Stai mă, cuțitul. care școală? Că e școală online, ei nu trebuie să mai meargă la școală acum, trebuie să stea acasă, pentru că școala e online, din câte știu. Nu, sunt variante cu sunt 15 copii în clasă, live, Așa? cum s-ar spune, face to face, da. Și restul de acasă? Nu, se fac mai multe clase în condițiile astea și se învață maxim 15 în clasă. Varianta elaltă este să se învețe de acasă o parte de acasă, o parte de la școală și ultima variantă toată lumea de acasă. Dar toată lumea de acasă înseamnă ca toată lumea să aibă dispozitive și cum nu toată lumea are dispozitive, Ai fi dreptul bine. să alegi? Curăță-i. Uh, nu, da, ai dreptul să alegi. Mie mi-a scris diriginta fetiței mele ce variantă mi-ar conveni. Bineînțeles că am spus live. Adică să se întâlnească la școală. E vorba de socializare, știi? Nu, când înveți acasă în pijama, parcă nu-ți place. Nici măcar nu mai ai cu cine să te întâlnești, Băi. cu profesorul, respect pentru profesor, chestii de genul ăsta, știi? Sincer, eu acum în timpul ăsta, în timpul carantinei, m-am apucat și am făcut un curs. Și toată teoria am făcut-o online și mi-a plăcut, bă, da, tare e cartoful ăsta. Și deci n-ai cum. Inocent ne spune că dacă ar fi președinte, i-ar lua în ceaune pe toți parlamentarii. Oh, ar fi o treabă, da? Cum să eu? Mamă, ar fi o supă toxică. Da. Nu, ne-ar trebui un ceaun imens. Sorry. Da? Ne-ar trebui un jacuzzi, nu un ceaun. Nu, un ceaun imens în care să-i băgăm pe toți parlamentarii. Ar trebui să facem Și- dietă de detox. Păi aia da, dietă dar de ca să intre detox, toți da. parlamentarii în ceaun trebuie să fie mutați undeva mai jos, mai în Zamzu, subsol. dăm și mie, te rog, vâsla lui Ivan Pațaichin. Băs la lui What? Ivan Pațaichin. Vâsla lui Ivan Pațaichin. Ia uitați-o. Dați-vă să ajung la destinație și Ivan Pațaichin trece linia de sosire. Cu așa ceva vom mesteca în parlamentarii noștri de azi. Amesteca. Vom mesteca în parlamentarii noștri de astăzi. Bine, putem să tăi, e Merge bine? și cu mestecat, că Ce mă, nu poți să-i mesteci între dinți? nu, că sunt zgârcioși. Că și zgârciți. Sunt Așa, ațoși? voi am terminat toți cartofii de curățat, așa Nu-mi că... trebuie cartofii acum. Îmi trebuie morcovii și ceapă să-i pun la călit. Cartofii după când îi punem la fiert. Ceapa e gata, tocată. Faci ordine cu rețeta mea acum, văd că. Da, mă, păi dacă ne lăsăm pe mâna ta, se face 10 și noi Vrei nu o și să mâncăm morcovii nimic. făcuți mărunt? Da. Da, normal. Taie și morcovii ca să-i punem acolo. Claudia Roman spune că dacă aș fi președinte, aș merge pe stradă și aș vorbi cu oamenii să le aflu problemele și le-aș cere părerea despre ce se Asta mai e bună. poate face bun în țara asta. Da, dacă ai putea să Asta e vorbești în primul rând. Și depinde unde te-ai duce, pe care stradă. Că pe unele străzi ți-ar cere unii bere, pe alte străzi alții ți-ar cere cluburi. Păi nu, dar pe nu avem altele străzi. Pe alte străzi Pe care ajungi, străzi? Pe ulițe, că străzi nu ulițe, avem. da. ajungi Sunt și doar nu mai câteva pleci. asfaltate. Dar e o păi idee da, bună. Vezi? Ea a specificat numai pe străzi. Păi da, că altceva n-avem. Da. Doar pe bulevardele mari? Nu. Acolo oamenii sunt mulțumiți, mă, pe bulevardele mari. Trebuie să intre acolo. Știi cum făcea Cuza, mă? Că se îmbrăca în om simplu și se ducea și îi prindea cu o caua mică. Așa ar trebui să facă, mă. Ăsta a fost un președinte adevărat. Deși a fost de altfel. Era altfel. Era voievod. Da, Păi și domnitorul țării. cum mă, să meargă președintele pe stradă îmbrăcat într-un om sărac și să facă ce?
Păi, băi, stai puțin, adică să coboare la nivelul nostru, asta ar trebui să facă. Nu să fie acolo la cucurigul, știi, și să ne vorbească de sus. Ești tu sărac, mă, că eu nu sunt sărac. Băi, nu Să vorbească cu tine, săracule. Mai că sunteți săraci, bă, dar să Uite la coboare mine ce nivelul lingură nostru am. și să vorbească Păi cine cu mai noi. are lingură ca a mea, mă? Păi dacă ești fomis până în gât, da. Ia vezi, ce mai scrie poporul? Inocent spune Așa, că perfect. nu mă fac parlamentar, că m-ar înjura lumea ziua, aș fi primul și apoi fotbalist. Toate astea. Da, Nu știu ce a vrut să... trebuie să ieși din Deci cadru nu și mă te fac duci- parlamentar, că m-ar înjura lumea. Păi da, cum sunt înjurați toți, așa, și mai departe? Și apoi fotbaliști. Nu știu ce am... Toată... Aș fi primul. Inocent, mai zi o dată că n-am înțeles ce ai vrut El să... ar fi primul înjurat, după care ar fi fotbaliști înjurați. Cine înțeleg? Aha, deci după ce ar fi el, Bine, la ce salarii președintele... au fotbaliștii, da, probabil, că ei nu Băi, sunt aveau astăzi, înainte, acum nu mai au asemenea salarii, că a fost pandemie, se plătesc foarte dar mulți bani dacă au fost pentru chipzuiți sau teste. acum. Vezi? Ne facem fotbaliști, mă. Tu știi că Eu ești cu știu. astea. Bun, poți să pun ceapa, Zamzu? Da, Păi, pune-o cum la să o pui? călit. Să-mi Hai, pui- te rog, mai repede și cu morcovul. Hai, Lavinia, și cu... Eu stau am de terminat vorbă. tot de tocat, de mă rog. Hai, Lavinia, și cu... Cum se numește ăla? Pătrunjel rădăcină. Rădăcină de pătrunjel. Dacă ai nevoie de pătrunjel, uite, avem și Ia, aici în de spate, alb. avem cultura De negru noastră de n-am. pătrunjel, avem și busuioc, dacă este cazul. Dacă vreți să intrați la regim pe viață, luați-o pe Lavinia să vă gătească. Sigur nu mâncați din ce gătește ea. Ba, Se pricepe mâncați. să gătească pâine cu apă rece. O să vedeți, mă, că Sau iese rahat bun. cu apă rece, Serios, mai puteți este. să încercați acasă. Băi, Chiar e o auzi? rețetă mișto. Da, puteți să încercați acasă după ce încercăm noi aici. Da. Dacă noi rămânem în viață, puteți să încercați și voi acasă. Băi, ouă știi să prăjești? Normal. Două? Era Eu sigur. știu. Am tot prăjit câte două, câte două, Câte două, câte două, știi? Bravo, l-ai Câte făcut. două cu cârnați, câte două cu cârnați. N-ai găsit niciunul care avea unul? N-am găsit Omletă. niciunul care să nu se prăjească. Asta era ideea. Sau vrem toți, adică, nu? Păi da. Hai, Zamzu. Gata, cât morcov mai vrei? Gata. Pune-l... Numai unul? Da, mă. Da, mă, numai unul, îți mai... Hai că s-a încins uleiul. S-a încins uleiul. Hai, păi pune ceapa. Dăm și morcovul. Stai. Pe mine m-ați lăsat cu ce e mai greu. Păi tu ai luat... Asta Și micu, ăla? asta micu. Bă, nu e bună Pătrunjel înălțimea mesei. rădăcinos. Rădăcină de pătrunjel. Nu e bună înălțimea mesei, Ia. mă, stau cocoșat. Masa de tocat trebuie să aibă 90 de centimetri Eu înălțime, am nu obosit, 60 jur. cât are asta. Deci eu am obosit, n-ai Din cum. cauza burții, Hai Zamzu. să vedem. Dacă ai mai Bă, slăbit... E emblemă. Asta nu e burtă, e emblemă, da? Nu mai vorbesc de asta, uite, vezi, ceva Ia bun. să vedem Trupa ce sărbătorii. facem noi aici. Bărbatul fără burtă. Auzi, te este întreabă ca cineva Mercedes-ul dacă o să fără mai emblemă. faci vloguri. Nu, că facem împreună cu noi. Nu mai are voie. Fără noi nu mai are voie. Gata. E luat pe viață. Și acum, E luat odată de lingura nevastă lui și Ivan odată de noi. Pațaichin. Lingurița, mă, că ai numai Lingurița lui Ivan Pațaichin. Ia uite cum sfârâie. Lavinia, da, mă, miroase frumos. Până acum arată foarte bine. Mamă, deci mă uit și eu pe live. Deci arată marfă rău. Putem să Vezi? mâncăm doar asta? Da? Mamă, cum arată. Păi ce, Era numai să ceapă? pun aici. Băi, asta chiar arată foarte bine. Mai departe, nu știu cum se va termina toată povestea. Mamă, Sper miroase să până fie aici. ceva comestibil. Ce bine. Băi, Lavinia, ce bine gătești. Nu-i așa? Da. Ce bine gătești, Lavinia, Da, extraordinar. ceapă și Ce bine miroase toată morcov. povestea asta. Uite și Gabi zice, vreau să mănânc și eu ce faceți voi. Sunteți talentați, mulțumim mult de tot. Mai ales eu pentru că am venit și cu rețeta. Ce zici, Lavi, te mărităm? Găsim pe Uite, cineva? aș promova actori ca voi. Mulțumim! Ce A, frumos! cine? Actori și bucătari. Uite, vezi? Andrei Coman. Farcă, nu? Zic bine. Zic bine. zici foarte bine. Bun, Cătă, am nevoie de cartofi, care? Zamzu, Care? Cartofi Să- de desert, adică ea dulci? da, cartofii dulci, să-mi tai cubulețe. Bulețe? Cât de mari cu bulețele? Cât de mari, Lavinia, trebuie cu bulețele? Cu Păi stai bulețele puțin, mici. că a zis că e supă cremă, deci trebuie Mici, făcuți că oricum o să dăm la blender tot. Asta e ideea, știi? La ce? La blender. Ce e? Blender. Hai mă, pe bune, suntem în 2020. Păi asta ziceam și eu. Se zice 20-20. Băi, pe vremuri- separare te aici. Pe vremuri, cineva- vremuri- bunicuțele la țară, cum făceau, mă, supă cremă? Cu ce pasau?
Bă, o pasă în sită, știi cum? Se punea mereu, nu, se punea mereu într-o sită mai mare metalică și se dădea cu lingura lui Pațaichi. Nu mă știi cu aia de cu ce faci mămăligă. Nu, Ce, mă? cu lingura de lemn se pasa în sită mare și trecea pe partea alta. Așa se făceau și sucurile de Eu nu roșii. știu, dragul meu coleg, pentru că eu nu sunt așa De la țară, în vârstă și de la țară ca și tine. Dar cine eu? Sunt bătrân sau ce vrei să spui? Alexia Badea vrea și ea ce gătim noi bun. Alexia, stai întâi să gustăm noi. Să ne trăim asigurăm, după ce gustăm noi. Să ne asigurăm că e tot ok și pe urmă vă dăm și vouă. Auzi, nu știu cum o să facem cu somonul ăla fume. Ăla cum se pune? Deci, E un ăla se somon? pune la final, stați așa, ăla, Sofon? pe ăla o să-l tai eu, bucățele mici și după ce s-au fiert toate, după ce le dăm la blender, Așa? ăla o să fie așa un gen Lasă de cuțitul ăsta decor. mai jos. Ok. Lasă cuțitul ăla mai O jos. să fie de decor așa frumos deasupra și o să plutească așa somonul fume și cu puțin pătrunjel. Deci ăla va Deci fi e de un fiță. somon beat, măi, un somon afumat, adică știi? Somonul va fi de fiță. Ok. Da, bine, o să punem mai mult ca să aibă gust, să nu ziceți că nu e bun ce am făcut eu. Revin. Trebuie să pun Gata, ce faci tu apă. cu morcovul ăsta? Că mai pus să-l... Haideți să-l pun și pe ăsta repede. Pune. Ia și pe ăla, hai. Dă să pun și pe ăsta repede. Și mai avem Ok. unul. Vrea să Asta îl pun punem la separat, adică unul înainte și unul după, că trebuie să facă Hai toate că la nu e fel. problemă. Lasă-mă că e crema laviniei. Deci Bun. vedem ce iese. Oricum Bă, o să dar ăștia punem trebuie spălați. Ca Păi să-i da. fac. Hai, ar trebui imediat să... o să merg eu să-i spăl. Du-te. Ieși din cadru și du-te Sau hai și că spală. mă duc eu să-i spăl. Dă încoa. Tu Dar să-i vezi de termin treabă și acolo, pe pune astea la de ceaun curățat. tot, că mă duc eu și spăl tot. Mă spăl și pe mâini. Mi-am murdărit unghiile. Numai să nu speli Putina, să nu ne lași aici nemâncați. Nu. Mi-a mai rămas și un cartof, uite. Și Cu ăsta ăla cum trebuie? facem? Păi suntem noi trei plus echipa. Plus cine mai vrea să vină din musafiri din jur, Plus care să- vrea să se riște. Trimitem prin fan curier, de exemplu. Cătăline, mi-ai Vă luat putem trimite o tocătorul. porție. Ia să vedem aici. Du-te și spală-le pe astea. Mamă, ce tare! Inocent, vând parlamentar 150 de kilograme în viu. Ăsta e mai mare ca tine. 150 de kg Da. viu? Păi eu să mor. Da. acum. Imediat. Da. Ia stai așa. Gata. Da, Mai stai am puțin. morcov și mai am și ceapă. Te-ai grăbit să le arunci. Dăm tocătorul la rogute. Mă, ce le arde ăstora de Facebook și de comunicare și o să stau să toc. Mai am un pic și Așa. toc și unghiile. Dă-mă tocătorul la rogute. E, frate, Și du-te tocătorul. și spală legumele astea. Dă-le încoace. Luarea. Stai că mai e și cartoful ăsta. O să-l duci și pe ăla când Este cartof dulce ăla. Dar Zamzu, tu n-ai zis, tu ce ai face dacă Ce ai aș fi face eu președinte? dacă aș fi președinte? Da. Imediat. Tu nici n-ai zis, vezi, nici n-ai apucat. Bă, da, Tu n-ai șanse pot, să fii vreodată. pot vreodată. Ba, tocmai că eu am șanse să fiu vreodată Dacă ești președinte. mai în vârstă, Știi de ce? Nu te neapărat. votează ăștia. Nu Prezinți neapărat, dar credibilitate. știi de ce? Pentru că pentru mine dreptatea este la loc de cinste, înainte de toate. La mine nu merge cu, știți, domnul președinte, am vrea să facem ceva, vă dăm și dumneavoastră dacă închideți ochii. No chance, la așa ceva Și nu eu sunt există. Maica Tereza. Și tu ești Maica Tereza? Nu, popune. Dar vezi, de-aia nu o să fiu eu niciodată ales, pentru că eu nu le fac jocurile, știi? Adică eu le-am stricat jocurile. Pentru că un om cinstit n-are cum să ajungă vreodată președinte, că nu are loc de alții. Ăștia care sunt deja. Și cine... Nu, serios acum, deci dacă ai fi președinte, spune tu sincer, n-ai băgat și tu pe dreapta măcar ceva? Nu, în primul rând aș aduce tezaurul în țară, înapoi. Că avem atâta aur luat de alții, da? Și atâta datorie externă pe care trebuie să Gata. o recuperăm, pentru că restul, înainte, România era pe primul loc în construcțiile în exterior, în alte țări. Și astăzi nu suntem în stare să ne facem niște autostrăzi sau să terminăm metrou în drumul Taberei. Ni se tot promite. Iar s-a amânat, în septembrie, trebuia să-i dea drumul acum și acum iarăși l-a amânat. Uite, ne salută din Dublin și ne spune să păstrăm distanța, suntem trei aici. Suntem în aer liber, da? și suntem și în am- aer liber. Avem Da. distanță. Întrebare. Sarea Întrebătoare. când se pune? Da? Nu uite. acum? Nu, A? Nu mai Se știu. uită așa la mine. Bă, poți să o pui când vrei oricum. nu neapărat, să știi că dacă pui sarea la ficat în timp ce se prepară, l-ai întărit. Dar se pune noi nu după. gătim ficat. Păi Tu nu, poți da, tu sunt de rețete la Mi-am care pus niște se sare pune pe la final. ficat, e ok? A? Dacă mi-am pus niște sare pe ficat, e în regulă? Dă morcov. Eu am ficatul până Hai, aici. du-te că nu o să spăl Ok. Câte linguri de sare la vinia?
Câte vrei? Linguri! După gust! Băi, o faci perfectă de la început, înseamnă. Mă mănânci numai tu. Băi, barem să mâncăm sare. Băi, lasă-mă, nu albi, serios. Nu, o lingură, Zamzu, o lingură? Băi, nu știu câtă cantitate e. Nu, eu nici nu văd de ceaunul tău cât e acolo. Băi, este... Și ce... Asta e că vin cartofii, da, poți să pui. Pot să pun toată asta? Poți, pentru că de asezonat, așa cum se spune, se... Bă! Păi te-am întrebat dacă pun toată asta. Nu, în niciun caz. Spune numai ca să fiarbă legumele, să tragă sare, ok. Ok? Da, de ajuns. Zic eu. Vedeți cum face asta? Asta albește mâncarea. Deci o ascunde sub sare. Cine nu sare, că are în permanență... Ia arată-mă pormoneu. Nu l-am la mine. În permanență, într-un buzunar în care ar trebui să stea monede, stau pliculețe din alea micuțe de sare și de piper pe care le ia de la toate magazinele de la care și-a el sandvișuri. Nu spui cine că În permanență trebuie să ai sare la tine. în ochi. Cine știe, rămâi cu mașina, ai scos pliculețul de sare, ai pus la roată și te-ai dezăpezit, nu? Exact, de-aia ții tu sare. Ma. Băi, mai plecați de la ferestre, bă, că se laudă, da? Păi, Băi, cade că... Gata? Stai așa. Ați spălat? Da. A venit deci uite doamna. cum vine ea cu legumele, le aduce în brațe. Le Gata, iubește, curate. mă, ea marsupiu, bă, ea e cangur. Super. Bun, am nevoie, De mâncare, că mi-e foame. Am nevoie de tine. punem cartofii acolo. Câte minute trebuie să lăsăm cartofii la fiert? Stai că asta știu. Până se fierb. Acum unii se fierb mai greu, unii... Înțelegi tu ce zic? Păi și se pun Unii tot în la 2 modă? minute sfierți, alții în 20, depinde cum îl ține pe cartof. Ideea e că dacă... Nu vorbim de bărbați aici. Păi nu, dacă e mare cartoful, Păi nu-l punem îl așa. tăiem. Îl tăiem. Ok. Vrei să pun unul întreg, așa? Nu. Băi. Nu mai, deci, ăștia se pun la fiert și se lasă cam 15 minute, 20. Cam, Da? cam așa. Ok. Da, nu, Sincer? trebuie tăiați. Păi îi iau și îi tai eu acolo. Sincer, eu am văzut acum, pentru că prima oară când am curățat cartofi. Deci cu cât Dulci, sunt sunt tăiați mai lemnoși. mici, da, Și sunt când tari. sunt Ia să lemnoși, vedem. mi se pare că trebuie să Îți mai fierbă mai mult. Nu, îți mai spun o rețete și cu... Mi-a dat și alte exact rețete. cuțitul ăla care nu taie. Foarte bun. Nu râdeți de mine. N-am mâncat, asta e. Nu mă Lavinia? Ce? Te rog eu, adu-mi și mie un cuțit care taie. Deci cuțitul Al roz vostru, al Laviniei. ăla taie. Ți-am spus că nu taie? De-aia m-am chinuit. Băi, am Ia uite piatra- cum îmi dă am cuțitul. piatra Așa de se dă. ascuțit aici și vă pot ascuți toate cuțitele. Și Deci. limbile. Că și așa le aveți ascuțite. Așa mare bucătar este colegul nostru Zamzu, mari, că el sunt ne-a mulți. adus cuțitele, încât cuțitele nu taie. Dovadă că Care nu taie. mă? Ăsta Băi, nu taie. Ia uite. Ăla. Păi așa Nu poți taie. să... Care? Ăsta nu taie? Da. Da, ăsta nu taie, într-adevăr. Cartofi dulci. Nu folosesc cuțite mici, cuțitul bucătarului ăsta, e Namila. În cât timp se fierb cartofi ăștia dulci de sunt Stefania, sunteți cei mai tari, vă iubesc, mulțumim mult de tot. Da, Sunt eu atât sunt de cel mai tari. tare că am mâncat pietre când eram mic și după aceea am băut apă și s-a făcut beton în burtă. Din ăsta am pus, nu? Numai unul? Ce e aia? Cum se numește? Pătrunjel, ți-am zis, mamă, deci mă termin până la final. Cu pătrunjelul ăsta. Băi, cât mai toc eu aici, mă? Pe mine m-ați luat de tocat? Pe bune, serios? Doar atât? Și pe mine mă pune scobaiul care va gusta primul, nu? Normal. Vezi? Da, n-are coada urs. Trebuie să sacrifice cineva, știi? Să sacrifice. Ia să vedem ce mai zic aici. Ia Lavinia. uite ce, ia uite, Emo, cum Zamzu, eu te știu meșter la ascuțiri cuțite. Cine a zis? Cine a zis? Un prieten, Emo, Emo? biscuit, prietenii tăi biscuit. prietenii tăi biscuiți. Eugenie, Băi, bă, shawarma și toți prietenii mei. Gen. adevărat că sunt priceput la cuțite, că asta e cuțitul meu și cuțitul meu taie, da? E adevărat că am adus cuțitele astea, Namila aia de cuțite roz bonbon, dar nu le folosesc. Le-am adus așa de frumusețe, de panoplie, să fie pe masă, să pară masa plină. Dar Mai pe bine, partea că mă tăiam e până deja acum. destul de plină. Mă tăiam până acum, mai bine. Mai toc ceva? Că gura mi-a tocat până acum. Am vorbit de mi s-a acrit. Mai trebuia să și mănânc. Vreau să mai văd aici. Vă iubim pe toți, poftă mare. Brașov e cu noi. Mamă, ce bucătari. Tu vezi ce scrie acolo că e foarte mărunt. Da, Da?
Eu văd, i-am ți-am spus zis lui că fiica sunt mea tânără. din Anglia că o să fiu în live și abia aștept să văd dacă intră. Luiza, te aștept iubire. Și lui Fimiu, lui David și doamna mea, Gabi, care ea de fapt gătește în casă. Eu sunt numai ăla care stau pe lături. Lavinia, Da. ce ai face dacă ai fi președinte? Păi nu ți-am zis? S-ar umple de bani, asta ar face. Nu, dar eu recunosc pe bune acum, dacă aș fi eu fericită și cu mintea așa limpede, aș face pe toată lumea fericită. Toți ar fi, aș da drumul la tot, să meargă business-uri, Deci ai dat afaceri, drumul tot. la Horeca, să meargă Horeca? Aș da drumul la tot. Lavinia, anunță-i pe urmăritorii noștri că oprim transmisia pe Facebook și rămânem numai în YouTube. Are camera Ta-dam! mea? Păi și ce, n-ai anunțat-o tu acum? Așadar, gata cu Facebook-ul, vom rămâne doar pe YouTube, așteptăm acolo comentariile voastre, sugestiile voastre și tot ce mai aveți să ne transmiteți pe YouTube. Și premiul tot pe YouTube o să-l dăm, acolo da. la sfârșit. Da, să nu credeți că dacă întrerupem legătura pe Facebook înseamnă că schimbăm ceva. Pur și simplu ne veți găsi în același platou, care este curtea lui Cătă. Și e chiar foarte faină. Nici nu e foarte cald, sunt nori, avem destulă lumină, așa că dacă se înnorează, tot o să ne vedeți. Și să ne dați share de pe YouTube ca să vadă toată lumea rețeta asta foarte mișto și să Share gătiți asta e acasă și să ne trimiteți și poze dacă gătiți supă cremă de cartofi dulce cu somon. Vrem poze. Ar fi ceva dacă cineva s-ar fi apucat să facă în paralel cu noi și să ne copieze gesturile, să vedem el la ce ajunge, că poate lui iese altceva decât... Poate ies sarmale. Da, mai știi? Mamă, deci nu mai, nu Ok, mai asta e ultimul. dă-mi Asta e legumele alea, cartofi. A, tu îi dai? Păi, Și tu eu ce stăteam și crezi? așteptam să apară cartofi, să-i fac eu bucăți. Păi, Mamă, dar eu am o gustă. mai mâncăm astăzi sau mâncăm tocmai mâine? Nu știu, frate, dar nu așa, trebuiau tocate toate legumele și toate puse la grămadă, nu Ia pare. să mai vedem ce mai e pe aici. După război, mulți vite se arată. Corect. Așa e în război, frate, cineva întotdeauna pierde. Hai să mai facem și un pic de curățenie. că Claudia, așa te pupăm! Așa de mult vă iubesc. Încât a reluat, mă rog, episoadele cu noi. Da, Da. Ne vezi acum. E mai bine așa. Ne vezi live. Poți să gătești cu noi live. Dacă ne iubești atât de mult, ne trimiți o poză cu supa cremă pe care o faci tu. Sau nu vreau poză cu supa crema, mă trimite supa. Că nu știu dacă acum mai este ceva. Da, crezi? trimiteți, Vezi că poate ea e- vouă vă ea iese chiar- supa, da. Măi, ea chiar e din București, adică ar putea să vă dea o supă. Pe bune. O știu personal pe Claudia. Cu praștia. Nu da peste gard. E clar, pe mine m-ați luat la degeaba așa, Gata. să stau să toc. Ia zi tu, Zamzu, de ce ți-e cel mai fric așa? Frică? Da, coșmarul tău cel mai mare, nu Coșmarul știu. meu cel mai mare este când nu se oprește mașina, se dăm într-una înapoi, orice aș face, trag de volan, nu accidentez pe nimeni, nici o mașină, nici oameni, dar eu nu mai știu cum să fac să opresc mașina asta. Deci am fost pe pedală. A, deci tu practic Bag asta înainte. visezi pe bune? Da. E coșmar pe bune? Da, și se repetă chestia asta. Și mă tot întreb dacă nu cumva mai devreme sau mai târziu se va întâmpla o belea. Adică să fie premonitorie chestia asta. Pentru că am câteodată niște vise din astea premonitorii. Se întâmplă. Am visat acum 3 zile că o să gătesc Ce? Supa ceva asta? bun. Deci ăsta Ceva e coșmar, bun. dar O frică, să frică gătesc pe eu. bune, așa, o frică mare, mare, mare. Frica cea mai mare? Da. Frica cea mai mare este să las în urmă copiii mei neprotejați. Asta e cea mai mare frică. Trebuie să pregătesc Acum pentru o dăm ei. cu în drame. Nu dăm în drame astea. Păi bă, m-ai întrebat de frică. De frică, când vorbești despre frică, este o chestie... Nu la asta mă referam, Dar la mă ce? referam așa, chestii din viață, nu de... Și copiii mei de unde sunt? Păi Din dar plastic nu, sau nu ce? mă refeream la familiile, că așa tuturor ne e frică să, Doamne ferește, Păi nu, să că ai ne zis moară cea mai cineva mare. sau nu Ai știu. zis cea mai mare și normal că cea mai mare. Grija mea Nu, cea mai mare asta este e, pentru da, ei. toți o avem pe asta, clar. Copii, familie, soț, soție, mamă, Ție de ce tată, ți-e flori. frică? Să mă tai eu acum. De șerpi. Păi și mie tot de... Mamă, Băi, deci e frică de șerpi? Da, Deci Mamă, mi-e ce frică de mămăi. șerpi și mai am ceva, mai am o... Și mi-e frică de sărăcie, jur, deci nu suport sărăcie. Deci de-aia vrei să te faci președinte. Doamne, cum o să-ți fie frică de sărăcie? nu știu, nu, mi-e scârbă de sărăcie. Aoleu, măi, când văd sărăcia, uite, așa mi se întoarce stomacul Dar pe voi dos, stai atenți. să nu mai văd. Nu, pe bune, am Bă, așa, ce fac eu cu mă. astea, mă? Alea ține-le, ne spălăm pe picioare cu ele după. Băi, știi ce? Dragilor,
am o jumătate de ceapă cât un măr de mare. Deci jumătate dintr-o ceapă cât un măr de mare. Am 3 morcovi și multă albitură. Ia scrieți, fraților, ce pot să fac cu astea, că ăștia mici habar n-au. M-au pus pe mine să toc. Băi, știi ce? Ridică coșul de gunoi. Păi așa mi-ai zis să ridic coșul de gunoi. Gata. Ia veniți voi cu o sugestie, ce supă pot să fac eu? Mamă, dar deci așa, fiți numai din atenți bălării. ceva tare aici. Când Ia. am întrebat de ce ți-e frică sau coșmar. De taxarea prostiei. Deci prea tare. Dacă Da, s-ar Să taxa punem prostia... taxe pe prostie, nu? Mam, hai, asta e bună. Păi asta Cum nu ar ar fi, fi mă? o frică, mă, Anul- asta ar fi o chestie deșteaptă. Foarte deșteaptă. Mamă, ar crește bugetul României. Asta e bună, Frate. deci asta e idee bună pentru președinte. Taxa pe prostie. Păi și cum stabilești care Păi e și prost cum și se care... Mamă, autotaxează, se mă? vede de la o poștă care e prost. Cum, n-ai cum. Nu. Păi nu, Ce? în Ar gen- trebui- în ce- general, Uite-te la animalele România, astea- în general. Animalele astea cu blană și cu coadă lungă, gen vulpițe, chestii de genul ăsta. știi? A, vulpițe, viorei și... Da, ăștia ar rămâne faliți la câtă taxă ar trebui să Vulpițe, viorei și alte dea. vedete? Dar nu neapărat sunt ei de vină. Da. Deci, Cei salutări care din Spania, din cască gura la ei. Berlin, Florin, Nicoleta. Hai mă să facem o Din supă toată lumea. separată, fraților. Băi. Băi. În Spania cum să faceți supa asta, mă? Sau în Germania, la Berlin? La Berlin ce puneți? Vurști? Ăia-s Băi. cremuși, nu? Cârnați. A, că... Cremvuști. Crebuși, cârnați, bă, sunt aia. orice, pentru tine sunt Păi orice. da. Mamă, Este știi ce am uitat crem, pentru supa vârst. asta? Ce? Ai uitat ceva? Da, am uitat să iau ceva. Ce? Ce? Nu spune. Parmezan sau cașcaval sau ceva, o brânză. Nu am eu niște brânză de oaie, dau drumul în ceaun acolo? Cred că merge un Băi, pic. Cum să, băi, frate? Băi, Bine, să- puneți să smântână, topește, da. mă. Trebuia un pic de parmezan. Mișto, Bă, mă, deja- care stai pe aici în apropiere să-i aduci parmezan la Uite mine? că ne salută Ionel din Popeșle Ordeni. Vino și adune un pic de parmezan. Ionel, vino Du-te aproape. la Mega și adune parmezan. Ia de la Băi. Mega din centru, din Popești, ia niște parmezan și vino repede și aduni-l. Te rugăm Băi, frumos. îl puneți pe om pe drum, că e în stare să facă chestia Hai, asta. nu mă, lăsați-l. Așa, și mănâncă o porție de supă de la noi, de aici. Așa, Așa. deci vino, tu du-te și Salutări. adu parmezanul și după aceea vino și fii copaiul. Având în vedere că tot fierb alea acolo, Fierbere pe toate. Bă, dar stai mă, lasă-le le toc pe toate, nu le pune și pe ăsta alea îl vreau eu, ăsta întreg, așa. Îmi place mie ăsta întreg să-l pun eu aici. Te oftiți? Și aici Hai acum. mă, bine, ok. Ha? Fă curat la locul de muncă. Uite, mă. Cuțitul, mă. A, deci de-aia l-ai lăsat întreg. Gata, mă. Ai văzut? Mamă, ce adevărat bucătarii lui pește, mă. Deci fii atent, Nu? au călit deja niște legume preț de vreo jumătate de oră de când toc eu la astea alte și acum le-au pus și pe alea crude. O Uite, să zice iasă cineva că ceva chinezesc, adică al dente. Florin zice Cum că... fac chinezii. auzi, În chinezii, deși termenul al dente înseamnă e o chestie italiană, chinezii fac o chestie foarte rapidă unde legumele sunt crocante. Așa o să iasă, apar nefăcute. Băi, Bine, legumele nu se pot numi Vrem să nefăcute tai niciodată. somonul. păi somonul n-ai zis la sfârșit? Păi la sfârșit, da, să fie tăiat. Ce, așa e frumos. sfârșitul? Gata, mă, s-a terminat. Hai, le scoatem și le mâncăm nu, dar așa, dăm că a să-l venit. tai, să-l pun frumos aici într-un bol, să se vadă și la noi frumos. Hai să strângem Ca la somnul ăsta. Masterchef. Ia, sora mea. Așa. Ia și Dacă nu somonul. se face curățenie pe masă, iese harababura. Zice, Stai așa Florin puțin. zice acolo Da, că dacă, Florin. dacă ar fi președinte ar lua de la bogați, ar da la săraci și bolnavi. Da, la bolnavi aș da și eu. Florin Lucaci spune Da. că dacă ar fi președinte, Dar- ar lua de la bocați și ar da la Dar acum, săraci. pe bune, sunt și mulți oameni bogați care au muncit să ajungă bogați. Au muncit mult și sunt alții săraci care nu muncesc deloc și își plâng de milă. Adică, hai că știi cum e cu duș De fapt, întors. noi nu gătim aici. Voi, dacă nu v-ați dat seama, este o campanie electorală ascunsă. Pentru somon. Pentru somon. Nu, băi, întrebarea a fost ce ai face dacă ai fi președinte? Și cel mai bun răspuns pe care îl vom alege împreună va primi un ceaun. Deci e și normal ca oamenii să comenteze pe tema asta. Băi, nu știi să ții cuțitul, mă, nu se ține Lasă-mă, așa. se ține cum vrei. Lasă-mă să tai frumos așa, uite. Uite ce Mă, frumos. tu știi de ce are prăselele, mă, făcute? Tocmai pentru a-l apuca cu 3 degete de mânări și cu astea alte 2 de prăsele, nu de aici. Că nu e fripturică. Trăiește-ți viața, ține. fata mea, ține cuțitul cum vrei, pe ce tu stai să asculți sfaturile tuturor? Bagă și aici. Mănâncă, ia cu somon. Măcar l-am mâncat ceva. Și chiar e bun. Normal. E somon din ăla, puțin băut, că e afumat. Gabriel Ichim, băi, oameni buni,
Las un laptop să vă aud mâine că am examen la limba germană, în modulul B2. Baftă, baftă, Baftă? baftă, baftă, Mamă. baftă, baftă. Cum se spune, mă? Frau trebuie să ne ajute acum. Da, să cum sunăm se pe Frau. spune în germană noroc? Glücklich sau ceva. Dankeschön. Nu, Nu. danke. Wunderbar. Bitte, bitte schön. Bite vârști, cum se spune noroc în germană? Mă ajutați? Cine știe cum se spune noroc în germană sau Păi stai, baftă? mă, când dai noroc cu berea în germană, cum se zice, mă? Cheers. Că e simplu. Na zdravo! Da. Ok. Bă, eu ce fac? Stau? Iar stau? Mai mănâncă ceva. N-ai ce, că ai mâncat. Wilgluck. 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 Da, ein, zwei, drei, Mulțumim. vier, vier. Băi, Wilgluck. vreau și eu să Wilgluck. vorbesc cu Mâine. cineva, dacă tot stau degeaba. Vorbește cu mine dacă te oftici. Nu, nu, dintre cei care scriu. Marius Scupra. Salutări sabotorilor. Salutări. Salut, Marius. Hello. Rudă cu Marina Scupra, cântăreața? Dar de ce nu mai văd aici? Mi s-au- Pentru că Pentru că tu este mănânci Facebook. de aia. Băi, vezi că asta toată s-a să oprit, da. mănânce, mă. Iar Mangalia Online ne spune că dacă va fi președinte pentru o zi, am să dau o lege specială pentru ca voi să puteți ține cât mai multe spectacole. Ah, ce tare! Primești cea unu Da? Deci cea 1 va ajunge la Mangalia și ne-l dai înapoi la spectacol? și ne dai înapoi când venim la spectacol, nu? Tragere la sărți. Adevărul e că am avut un spectacol acum câte săptămâni? Acum 2 săptămâni. Două sau săptămâni. 3. 2 săptămâni am avut în săptămâni, zonă, două, trei. acolo. Am fost în Venus și am avut un spectacol la Teatrul de Vară. Din Jupiter. Am fost în Venus și am avut un spectacol la Teatru de Vară. Venusul și cu Jupiterul sunt vecine, știi? Da. Și am avut parte de sold out. Dar e un pseudo sold out pentru că s-au vândut într-adevăr toate locurile, toate biletele, adică 207 locuri. Că atâta ne-a permis sistemul. Dintr-o sală de 680 de locuri, un rând da, un rând 800. nu. Nu, 800, de locuri. 800, Ah, da. și mai mult. Deci 800 de locuri, un Da. rând da, un rând nu și rândul cu, da, permisiune, un loc aici, 3 locuri libere. Da, e foarte ciudat să Vă joci dați pe o seama, sală așa. noi fiind actori de comedie, trebuie să primim feedback din partea voastră când spunem câte o poantă, să auzim râsete. Râsetele erau unul aici, unul aici, unul aici, unul aici și mai erau o poate de mască. Știți că toți trebuiau să stea cu Da, și știi când sunt botnița la puțini gură. oameni, nici nu le e rușine parcă și să râdă și să își exprime Bă, bucuria. important e că a fost ok. Da, a fost ok, doar Am că o e ciudat întrebare așa. pentru Lavinia, că ea Hai, e bucătăreasa de azi. Așa. În afară de sare, piper nu mai punem, Ba da, cimbru. punem piper, Uite. punem piper, punem și niște vegeta, cred că am adus aici. Avem. Vegeta, mă, legume mamă. deshidratate, mă, și care niște- nu au monoglutamat de sodiu și au doar puțină sare. Și culoarea lor Da, este dată chiar de da. carotenul din morcov, da? Ăsta, aici da. ăsta? Ăla este cimbru. Da, Cimbru. lasă-mă, mă, că vrem să întreb pe ea ce e. Cimbru, știu ce e. Eu v-am spus ce să... Nu, vedeți, ea vorbește, ea e din Banat și a spus greșit, ea a vrut să spună că e timbru. Bun. Ce, nu e adevărat? Ok. Că voi așa vorbiți, în loc Pun de și tu spuneți cimbru ce. și vegeta acum. Pune. Da, pune la Permisiune. fiere. Pune. Dacă ai permisiune de la Da. bucătăreasa Pune, șefa, pune tot. Auzi, răstoarnă tot acolo că iese. Cum mă zic să eu. răstorn tot Stai, mă, ăsta? deci Îți zic cum eu că iese, îl cheamă crede-mă. Boantea pe unul dintre bucătarii de la altă televiziune și tu ești Boanta, da? Ok? Ai grijă să nu ajungi Boanta și la degete. Ok. Eu sunt șefa supei Da, creme scărlătită, da. de... Da, măi. Cred că în vreo 10 minute o să scot legumele să le dați la blender. Fii atent, cineva tot vrea să mănânce, știi? Mușcă, Da? mușcă. Bun, păi dacă le dăm la blender Pune-le să ne în pregătim. bol Atunci, și acoperim bolul și gata. Robotul cu siguranță nu o Imediat. să ne trebuiască, îl dăm deoparte. Mi-au făcut o gură. Avem aici Mi-e foame. mai multe ustensile puse de rezervă în Pune- cască. Va fi vreodată nevoie de ceva. răbdare. Dacă gătim ceva cu adevărat, dacă reușim să mâncăm în seara asta. Ai liniștit că mâncăm bine. Și să ne pregătim. Zamzu, tu nu mănânci picant, nu? Mamă, nu, ba da. hai, de data asta o să iau foc, toarnă. La cât e castronul ăla, cea 1, așa de mare. Asta trebuie aruncate. Bebe, da, normal. Pentru că atrag. Bebe, ia vezi, bagă și mie asta în priză, te rog frumos, acolo lângă tine. Stai să acoper ăsta. Are capac vasul ăla. Mă rog. Și să mai iau o gură din somonul pe care mi l-am oprit. De ce a terminat tot somonul? Nu știu ce mai pune la supă, că somonul s-a dus.
Da, jumătate mi l-a dat mie să-l mănâncă. Ia, că te bagă ăsta în priză. Bun. Inocent spune că dacă mama ar fi președinte, ar da de băut la tot satul. Bun asta. Și ar fi foarte bine, toată lumea fi Mama lui Inocent, vă așteptăm la chiar, noi. vrei? Stat Vrei? aici. Vrei? O guricica mică. Să luăm o gură Vreau și eu. de Strongbow. Strongbow. Băi, vreau să probez ăsta, mă bag Strongbow e de la mama lui Inocent. Da, mulțumim mama lui Inocent, care a ajuns președinte Voi și cu ne-a ce dat și nouă aveți? un Eu am Gold Apple. Red Berries. berries. Red. Berries. Bun? Ok. Foarte bun. Ia să vedem. Ia mă, merită. Bun. Trebuie să tai și pătrunjel. Pot să pun puțin Strongbow la... Mamă, Mai mult să-l spăl un pic. chiar mișto. Pot să pun puțin Strongbow la Da, supa da, ta? da, merge. Te mănâncă pielea? Pe bune? Dă că i-a făcut. Dacă i-a zis că merge. Auzi, știi ce? De fapt, voi nu știți, dar noi astăzi preparăm antidotul împotriva Ok. COVID-ului. Să știți. Ok? Băi, nebunule, De ce, mă? Ce are dacă pot? băi, A zis Lavinia. Pe bune. Lavinia, e rețeta ei. Și cum se mănâncă asta, mă, intravenos sau cum? Nu e rețeta Laviniei. Păi Ce-ați dacă făcut, e mă? rețeta la vine. Când vom găti noi... Bine, ai dat voie să toarne... Ai turnat? E Păi n-ai zis să pun? Bine, pun, n-are nimic dacă E pui clar, un pic. da. Ce, voi n-ați Da, mâncat, deci- de exemplu, scoici din alea în sos de bere sau... Ba da, păi ce are, mă? Comestibil, aia e, na. Deci Dacă e ai pus- supă în Bă, sos dar de nu e Strongbow. bere. Auzi, dar chiar putem să mai punem, cred că ar fi bună. Gata. Nu, că Păi, Jur, deci dacă vrei cred că ca ar un fi lucru să bună. fie făcut, fă singur, frate, că i-am rugat pe fiecare să bage ăsta în priză, să verific dacă avem curent, dar îi doare în fofeză. Avem. avem curent, gata. Gata. Păi ce, credeai că n-avem curent? Te las pe tine aici, da? Gata, iau astea. Uite, îți fac loc Ideea aici. este că trebuie să vină Mai s-au legumele, fiert dar alea să sau fie nu? făcute ca să le putem face. Păi normal că sunt făcute. Care, bă, că de-abia ai pus câteva dintre ele. Sau fiert sau nu? N-au cum să se fiarbă așa repede. Păi mai gătit vreodată? Da. Când? Gătesc în fiecare zi. Când dormi? Dar în stilul meu, nu serios, eu chiar gătesc și îmi fac stăm pe mâncare scaun? acasă. Așa stăm pe scaun? Dar care e problema? Dai voie să-ți arăt cum se taie legumele? Cum se taie verdeața? Auzi, tot în stomac ajunge, Da, mă, dar cotai se- așa, se cotai... taie- Eu se chiar taie- gătesc. Nu faci de 7 ori. O faci grămadă, cât mai grămadă și o tai cu partea asta de aici, așa. Nici nu mai ridici cuțitul de pe. Înainte și înapoi. Ia, filmează aici de aproape, poți? Așa, ia uite. Da? Și de-aia ți-am spus că se ține cuțitul de brăsele. Ce să zic? Maestru, Gata, asta e tot. maestru. Ce e cu bucata asta? Maestre? Păi, dă-o Asta cu asta cum facem? Păi, frunzele se potrivesc în așa fel încât să nu... Dar să știi că se mănâncă tulpinile. Aroma cea mai mare rămâne Rozalia în cu tulpine. salutări din Spania. Asta e în Facebook, nu? Rețeta asta dă-mă din ce țară e? Tableta mi-a rămas în Facebook. și să Trebuie văd să intru din pe... YouTube. Și pe tabletă ar trebui să intru pe YouTube, că am rămas pe YouTube. YouTube doar pe telefonul meu. Zi și mie, de unde e rețeta asta? De la mine, nu ți-am Nu zis mă că dă e la tine, din ce țară e, din ce loc e, din ce parte a globului Zi, e. mă. Popești la Ordeni. Din Nu mă, în Popești. București. Este lângă București, se numește Popești la Ordeni. A inventat ea, în Popești de Ordeni, a inventat o rețetă. Deci Popești la Ordeni va ajunge faimos datorită acestei rețete de supă cremă de cartofi roșii dulci. Popești la Orden va ajunge faimos pentru că supa asta cremă va fi exact Mamă! antidotul pentru COVID. Deci Gabi, Ce mai? șefa supremă Lavi, love you. Da, deci e clar. Dacă pe viitor vă gândiți să aduceți și invitați, Ne mânca să fie toată ceva gen interviu. Nu spunem nimic, o să avem un viitor frumos. Dragoș, poți să vii puțin? Păi bine, mă, în sfârșit, bă, mâncăm. Mă, lasă-mă, mă mai ținut până acum să fierb. Așa da, așa da, așa da. Supa de asta vreau și eu oricând. Uitați-vă, Pe bune? uite ce legume tocate, uite Păi ce voi morcov. credeți că ne lăsăm pe mâna Laviniei? Uite aici, frate, Lasă-mă, cartofi dulci, tocați. Să mestec în oala mea. Asta e somon fume? Mă, Ce somon fume, mă? Găte-i gura ta, păi așa da, mă, frate. Da, mă. Voi, unde le ținu, mă? La frigider, așteptam să văd ce ne gătește Lavinia, Lepră ce ești, ai tăcut? N-ai zis nimic. dar nu pot să
să-mi pun toată baza în Lavinia. Păi, Și a trebuit să pregătesc și eu să mănânc ceva cu Zamzu. da, că Lavinia paște. Să știți că Lavinia o să pască ce și-a gătit acolo. s-au fiert aici. Sau fiert? Vrei să pun și pastrama asta peste? Nu, în niciun caz. În niciun Fata caz. lui Pațaichin. Da, ea e fata lui Pațaichin. Dar eu cu Zamzu avem ceva pregătit aici în spate. Fata lui Pațaichin. Așa, tată. Uite așa. Deci nu de aici. Așa. Da? Bă, dar nimic din ce fac nu-i bine. Bă, da, să Dar să vezi că rezultatul contează. Deci când finalul e fericit, atât Vreți să vă spun contează. că miroase chiar foarte bine ce e Da, aici? normal. Știu. E un pic cam mare focul, pentru că legumele nu se fierb la foc aspru, se fierb la foc mic de tot, cu capac și timp îndelungat, ca să se pătrundă. Deci direct o să fac aici. Bă, dar focul e mic. În schimb, Direct sunt foarte o să multe fac fructe. un Insta Story. Pe bune acum. Un Insta Story. Până să faci Insta Story, Lavi, Stai așa. Asta gătesc. Astăzi Poți tu live pe Insta Story? YouTube. dacă cumva nu iese ce gătește Lavinia, aprindem grătarul, avem pastramă, mai avem și alte delicatese pe care le punem pe grătar. Băi, mâncăm românește, mă, chiar dacă suntem în 2020, nu trebuie să mâncăm, mă, supă, cremă de cartofi dulci cu somon fume. Nu mai bine mâncăm o pastramă, Zamzu? Ba da, Da, știi ce? ia și gustă. Ce să gust, mă? Nu știu din ce ați făcut voi. Păi Ia. cum, ce tu n-ai făcut? Stai așa Da, puțin. nu, eu n-am făcut decât să le toc, ia vezi. Morcovul e fiert. Ăla n-a fost morcov, ăla a Ba fost da. cartof. Morcov era. Ăsta e cartof. Stai că frige. Nu, e greu, nu poți să-l ții în mână, că e Frige, mult prea frige, greu. frige. Suflă în el. Hai. La cum ai mușcat din el, ăsta ai făcut. Vreau și o lingură. De unde iau? Din casă, Din casă. Lavinia Asta nu bucătăreasă. ți-o dau. Da, băi, deci E? sunt fierți. Bă, fii atent, hai să-ți aduc și sos să vezi cum e. N-are niciun Sosul, gust. ca să poți să-l guști, pentru că este mult prea încins, se pune... Lavinia, adu-mi și mie o lingură separat. Te rog, mai adu una. Zamzu, eu zic că o să le scoatem, le pasezi și o să mâncăm ciorbița cu pastramă. Nu e ciorbă, mă, e supă cremă, nu mai jigni. A, da, mă, că la ciorbă se pune borș, nu? Da, se pune borș și leoștean. Dăm și mie o lingură, te rog. Vreau să gust. Din ce? Din supă. A, credeam că Vreau din să văd pastramă. dacă e- Să Hai văd să vedem ce gătesc ăștia aici. Ia uite. dacă e destul de sărată. Deci, ei se ia cu polonic mai degrabă decât cu lingura. Da, dă pui și pe mie. un castron. Așteaptă și acum Nu sufla în ea, că-mi dai COVID. atunci ia-ți, hai, ia-ți. Ia, Cătăline, COVID de la mine, ia gustă-mă. Și în ce-mi Gustă pun din acum? COVID-ul meu. Hai. În ce-mi pun? Cum e? N-are sare. Bă, bune! Gustă-mă direct, mă. Hai că e rețeta ta. Foarte bun, nu? Da, până acum e bun. Da? N-are sare? Până acum e bun? Bine, mă, atunci o Vrei lăsăm mai așa. sărat un pic? Nu, Ia lasă dă-mă. așa. Hai să mai punem un pic, să mai punem un pic de din ăsta. Din ăla, ce e ăla? Vegeta. Un pic, nu? Ok. E bun. Da? Ajunge oare? Da, auzi, Zamzu? Gata. Nu mai bine bagi blenderul ăla direct aici în ăsta? În niciun caz. Hai că îmi amestecă distrug lama. să mai scoatem să Trebuie să se gustăm. mai răcească puțin. Îmi distrug lama dacă fac Nu, asta chiar acum. arată bine. Nu se bagă la mine. Zici că zici că-s vrăjitoare și fac vrăji de alea, știi? Auzi, ce verdeață ai luat? Pătrunjel. Pune-o. Păi nu, Dar uh, nu, O parte. puțin pătrunjel, o parte și o parte trebuie, punem la O final. parte trebuie doar... bun, și atunci oprim focul și îl lăsăm 3 minute? Da, stai să punem Ajunge, că e o pătrunjel. cantitate mare. Dar mă rog, în sfârșit, trebuie să se răcorească puțin. Stai să pun un pic de pătrunjel. Ia pune vrăjitoarea. Toate bunele să vină la mine. Toate cine? Toate bunele. Bunele toate ce? bunele lumii să Nu, vină la toate mine. bunele Să să fie vină la abundență, să fie sănătate, să fie bogăție, să fie de toate, la toată lumea, la toată România. Eu dacă sunt președintele României, așa voi face. A, deci ea dacă va fi președintele României, vrăjitoare, va da. fi vrăjitoare, va face un ceaun în care va pune ea toate vrăjile. Gata, mă, băi, Da. fii atent, opresc focul și ar trebui să pasăm legumele astea. Da. Numai să se mai răcorească puțin.
Îți zic eu, știi cum le pasăm? În sită. Pentru că dacă stăm să se răcorească, ne prinde mâine dimineață și nu facem nici grătarul. Bă, stai puțin. Hai să văd dacă se poate face acum. Hai, vino cu berbecuțul ăla la proțap, zice. Așa ziceam și eu. Inocent. Cine ai zis asta? Inocent. Tot, bă, dar ce bun prieten e inocentul ăsta. Foarte bun. Ia bagă zamzul. Viteza mică mai întâi. Băi, cade Pațaichin, ia-l pe Pațaichin de aici. Dă-l încoace. Ia. Hai, mă, că e foarte bagă bine. mare, bagă mare. Trebuie să fie cremă. Bă, Ia, e stai o puțin. aniversare astăzi de gătim atât de mult? E o chestie națională ceva? Dar nu e mult. Chiar nu e mult. A, nu, ieri a fost aniversare, au fost 2 ani de zile de la manifestări. Și trebuie să punem și smântâna. O să punem și smântână, dar Mamă, ce bine arată. Chiar arată super bine. ăsta Voi e ați mânca așa ceva? Voi cei de acasă ați mânca? profesionale sunt mari. Florin Luca îți spune că ar da la bolnavi lunar și vouchere pentru reducere la cabinete private. Da. Uite, mă, că sunt și români care ar da Da, și Nu eu aș are. da. Și eu aș da. după ce ți-ai oprit tu partea ta. A? Mi-aș opri și eu, dar aș da la toată lumea. Ăștia aș opri și nu dau nimic. Aia e problema, știi? Lavinia e ca ăia acum. Eu chiar aș Mă, da. a furat, da, a și făcut, știi? Exact. Lavinia așa e, ca... Exact. Chiar da. Păi bă, s-au săturat oamenii, mă, de ăștia care... Lasă-mă că a și făcut, dar a și furat. Nu. Dacă te pune acolo, trebuie să faci ceva pentru popor, nu pentru tine. Păi și eu sunt poporul. Păi da, dar ai un salariu acolo. Da, mă, nu, chiar aș face mult bine, crede-mă. Lavinia, Am un când suflet vine somonul? mare. Lavinia, somonul când La vine? final nu se pasează A, somonul. vine bucăți. Vine în loc de bucăți. crutoane. Nu, ce găsisem eu era cu bacon, dar eu n-am făcut cu bacon acasă la mine și am Bă, făcut ia cu... vezi, mă, Popeșteanul ăla care a zis că vine cu parmezanul, mai trăiește? Păi nu știu. A zis că vine cu parmezan, era bun parmezan, dar măcar auzi că aduci tu niște brânză de care o fi. Că stângăcii nu fac treabă bună, știi? Adică vedeți dacă am tocat... Mirela ne face și Masterchef. pasez totul cu mâna stângă, nu înseamnă că sunt stângaci. Vedeți? Eu sunt stângaci dreptaci, adică mâna mea dreaptă este mâna stângă. Uite, corect ce spune un prieten de aici. E imposibil, frate. Dacă ai fi tu sus, n-ai putea rezista tentației să bagi mâna. Logic, n-ai putea, dar măcar să dai și altora, asta e ideea. Bă, dar... Ia întreabă, mă, copiii aia aud ceva în timp și eu pasez aici și tu vorbești? Eu sunt sigură, voi auziți? Ne auziți? Adică mă auziți? Eu zic că da. La ce plămân am? Dăm la cine e corect și cu bun simț, corect. Ia să vedem. Am impresia că e totul pasat acum. Gata. Mamă, ce bine arată. Da. Ai un pic de brânză? Ok. Acum tare aș vrea să gust din chestia asta. Păi, va trebui să punem în farfurii, Da? o să aduc brânză și să vedem cum pune Lavinia Brânza trebuie somon. acolo. Dă-mi și mie șervețel să ștergesc. Adune un pic de brânză. Ok. Asta e, dacă nu avem parmezan. Cum o să pui? Deci, Adu-mă un pic de brânză, crede-mă. băi, deci este supă, Păi, deci cremă de crede-mă, legume, taci în gură, n-ai de mâncat cartofi dulci. lubeniță cu brânză, n-ai mâncat? Mă rog, pepene roșu, verde. Cu brânză? Bă, eu mai știu pe unii Serios că se mănâncă. Mâncau pepene cu mămăligă, mă. Dar se mănâncă cu brânză. Cum să mănâncă? A, da, normal. că se Lubeniță mănâncă- cu se pepene mănâncă roșu, sau cum îi ziceți pepene- voi, la noi se zice mănâncă lubeniță. fructele dulci cu sărat. Roșii cu brânză nu mănânci? E legumă roșie, a? Nu, e fruct, e adevărat, numai că nu e dulce. Da, roșia cum e? Nu e dulce Mamă, dacă nu o e dulce, cumperi. mă, roșie este acră. Roșia, Dar da. este fruct, dacă nu știați, roșie. Băi, de jur, are cătă Și roșie în pepenele grădină. este- Ia o roșie și ți-o bag în gură. Și îmi zici dacă nu-i dulce. Și pepenele nu este fruct, pepenele este legumă, este din familia castravetelui. Dă-mi și mie șervețel, te rog frumos. Dicotile donate, trăiască Florin Piersic cu Mai ia. secvența lui, doamne, ce amintire. Așa. Bun, deci,
supă cremă de cartofi dulci cu somon fumet și cu brânză de oaie. Taci, mă, zici și tu că e camembert, nu știe nimeni. Mâncăm astăzi, Taci, camembert! Brânză camembert. Sau ce brânză mea? Brie! Brie. Fii atent, eu zic așa. Bă, eu zic să dai foc la lemnele alea, serios. O să dăm foc după ce gustăm Dăm un cuțit. ce a gătit Lavinia. Ce să faci? Ok? Dăm un Cuțitul, să cuțit, tai să supa? pun un pic de brânză. Nu mă, Radio, Păi radio tu. nu mă, nu, radio pe alt vas, nu în farfuria aia, o pui deasupra, așa se ca pune frumusețe. deasupra ca Mamă, m-ați frumusețe. terminat, jur. Smântâna când o pui în supă? Care smântână, După mă? brânză. Da, nu, se pune înainte, se face cu lingura, uite, M-ați și o enervat șmecherie maxim, jur. deasupra, Hai, lasă, gata. pe care se presară... Gata, prea Nu multă așa, fericire. mă, se pune de decor în farfurie, plating se numește chestia. Uite mă, zici că rade să pun să spele rufe. Păi e să pun de rufe ăla. Pe bune, zici că... Nu m-am măritat. Zici că e Nici nu bunica cred mea că la am țară, mă, când șanse. voia să facă, să pun și rădea, să pun un vechi, să-l amestece și pe ăla, da? Cred că ajunge. Hop, Băi, hai, gata, dă și o tătă. roșie. Ba, deci mă ocup tot eu de plating. Eu le-am tocat, eu Gata. fac, dă-mă Ce vrei, mă? polonicul. Gata, vezi că fac mizerie. Unde pun asta? Dă-mă Pune acolo pe farfurie. Uite să amestec. dragi. Nu mai, că uite, pune zamzu și vedem ce a ieșit. Dar smântâna trebuie pusă acum, nu trebuie în Se pune farfurie. în farfurie, smântâna, în porții. Dar de ce îmi spui tu cum e rețeta Dar mea? ce e plating? Lasă-mă că e rețeta ei. Îi aduc smântâna. Te Se rog, amestecă pune-o. atunci. Se amestecă în farfurie. Na bine, dacă zici tu, eu mi-am amestecat-o. Păi nu știi că Eu am dacă pui amestecat-o. smântâna în fierbinte, o tai? Eu am amestecat-o în blender și n-am tăiat-o. Am mâncat-o. Na. Adevărat supă cremă. Mă, cred că vrea cineva să mănânce. Te aud niște zgomote. Bun, acum trebuia să pui deasupra niște brânză rasă. Nu mai punem brânză Pune, rasă. pune o Lasă-mă lingură pe de mine. smântână deasupra. Lasă-mă pe mine. Să vezi ce frumos să-ți fac. Hai, du-te și Băi, pune te- tu. Pune-mi farfurii, fă ce vrei tu, numai lasă-mă pe mine să-mi fac aici talentele de Masterchef. Stai să vezi ce frumos. Ia mă, sigur e comestibil? Mamă, e piure, nu mai e supă cremă, așa e de groasă. Cum, băi, deci sunt niște cartofi cu brânză. Liniște, Mi-e că bezea. ce aici... E făcut. Vrei mai mult? Nu mi-ajunge atât. Trump mănâncă așa ceva. Cine? Trump. Trump? Da, e așa tâmpit? E deștept. Vai, Mamă, deci cât de frumos. Am niște prieteni care sunt Cât de disperați după Trump. Mă aud și acum mi-am umplut frigiderul, cu Ia. siguranță. Ce ziceți, ați mânca? Stai Ia, așa, ia. stai. Stai să mai fac una. Da, să-mi fac eu plăcut. Nu, nu, nu! Eu, Lasă-mă, băi, eu. este rețeta ei, da? Da, ok. Hai, Eu. eliberează-i pentru plate aici, da? Gata. Eu. Uite, Eu fac toate aici. trei. Vai cât de frumos. Cine? Eu? Mersi. Nu, farfuria, plating-ul, cât de frumos este. Ok. Deci câte minute mai avem de trecut? Claudia Roman întreabă dacă avem niște crutoane. Nu, Claudia, avem brânză Nu, de fără oaie. Nu crutoane, îngrașă. Nu, în loc de crutoane sunt pătrățelele de somon afumat. Somon băut, somon fumet. Uite așa, uite așa măcar. Ar frige. Azi. Ok, bă, dar să știi că... Să știi că arată Crudățenia bine asta și arată este bine. și bună. Băi, da, arată bine, dar nu știu Crede-mă. cum e la gust. Voi vreți? M-aș Vă punem? risca să bag nasul în ce a preparat mixul ăsta. Nu, chiar e la bun. vicătă și cu zamzu la indicațiile la vini. Uite, am mai lăsat aici și pentru... Ok. Trupă. Și brânza? Brânza a fost acolo înăuntru. Unde e brânza? Este încă înăuntru. Și N-ai deasupra. amestecat? Ba da, uite, dovada că ai exemplare. Ai amestecat tot, da? Toată brânza. Băi, dăm brânza. Uite, Adu mă, niște brânză aici. Băi, dă-mi un... Mamă, trebuie amestecat în supă. A amestecat, mă, a pus zamzu. Mă, Minte. nu e amestecată, uite. E amestecată? Că nu e pusă deasupra și e amestecată. Da, mă, du-te și uită-te tu. Nu așa, fratele meu, așa trebuia făcut. Așa trebuia, asta Da, trebuia trebuia să-mi dacă dai. era parmezan și o transformam în pizza. E bun și așa, gata. Uite, Eu Cristi acum Mușa vreau spune alte că suntem super bucătari și a ieșit Ia, dă. o supă cremă veselă.
Da, măcar atâta, știi? Chiar da, ia uitați, ia uitați, ia uitați. Și Mirela lui Gogu zice că facem toate mâncărimile de pe lumea asta. Asta e bună. Facem toate mâncărimile. Adică după ce mâncăm asta dăm în alergie, nu? Asta e porția mea. Da, mă, foarte pot. bună asta. Asta e Dragilor, nu uitați să răspundeți la întrebarea ce ați face dacă ați fi președinte. Cel mai haios răspuns va fi ales și câștigătorul va primi un ceaun. Da, Hai noroc cu strombou ăsta. Hai noroc cu strombou. Hai, Stai. că măcar să ascund gustul de Mamă, dar ce bine arată. Bă, ce faci, mă? Zic, hai noroc și vei singur, țărane. Stai Să-mi fac curaj. Dă mă noroc. Dă să mă șterg și eu cu ceva. Ca Uite. să pot să dau noroc. Păi, dar unde Așa. ți-e cervețelul? Gata? Bun. Noroc. Noroc Pentru supa mea. pentru Eu supa la astăzi n-am vinie. noroc, că trebuie să mănânc din asta, dar mă rog, în sfârșit. Hai, Dar hai vă rog eu. veniți și filmați că am adus un platou. Vino, Dragoș. Stai să beau. Am adus platou ratotiv. Ia uite, Dragoș. Rotativ. Oh. Mai încet, mă, că nu se poate focusa. Ușor, așa, tiptil și Cum arată? Stai așa, stai să vin și eu. Stai Cum că să să nu arate? se Ia vadă, uite. să nu se vadă motorașul. Fii atent, motorașul. Deci, tu îl dai de aici și eu îl dau de aici. Și nu se vede motorașul. Gata, nu se vede, da. Ia uitați. Uite așa. Ați mai mâncat așa ceva? Rețeta mea. Rețeta, unde-i gunoiul? Păi taci. Deci vă rog eu să-mi trimiteți poze dacă faceți. Puneți acolo pe trupă la noi poze. Așa. Da. Mă scuzați că stau cu spatele, dar fața în Nu renovare. e. Gata, Zamzu. Gata. Bun, așa ceva. Le-am Lavinia, gustat, hai. care-i farfuria ta? Eu mi-am luat lingură. Uite. Și eu. Care Hai. e farfuria ta? Asta cu smântână? Da, toate sunt Toate au smântână. smântână. Hai. Hai. Ok. Asta. Ok. Cătăline, mi-a făcut plăcere să te cunosc. Chiar e foarte bună. Sper. Vă mulțumim că ați fost alături de noi. Băi, eu speram să apuc friptura aia. Acum cred că am redus șansele. Deci este foarte bună. Da, ce știe să mintă, frate, extraordinar. Poți să știi că e ok. Dacă aveam parmezan, Mai loc de mergea niște brânză. strongbow. Dacă Bă. mă întreb pe mine. Uimitor, e chiar bună, dar dacă te întreb acum ce am pus în ea și care e rețeta, nu o să știi. Ba, Nu știi, că nu știi în cantitățile, că le-am pus la ochi. păi și eu tot la ochi am pus și la mine acasă, tot la ochi. Le-am pus la ochi, să știi. Bă, să știi că merge. Nu e bună? Chiar bune. e foarte bună, mă. V-am zis, da, nu, știi ce ar trebui să faci? Ai greșit-o Așa. bine. Păi asta vezi, așa ți-am spus, nu m-am farfurie să amestecă smântâna. Asta. Să vezi ce bună ești. Dacă aveam de jur, dacă era parmezan, era... Nu mai are niciun gust acum. E, da. Dar nu trebuie neapărat să faci farfuria urâtă, Nu, ce amestecă. bună e. Da, frate, să știți cum Foarte treabă. bună. Puteți să dăm drumul la să grătar? mănânc ceaunul. Zamzu, mă ajuți? Da. Stai că mi-au farfuria. Chiar merită, pe bune. Lavi, bravo, fac. Băi, să știi că au gătit. Chiar Bine, sunt cu tare. ajutorul nostru. Dă-i mic la asta. Da, e așa mai bună dacă nu erați voi. Dă-i Și acum mic. să mâncăm. Dă-i foc mic. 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 Stai mă, că asta e Mic. mic. Nu dă foc. Da, băț. Și ține-l în picioare. În picioare. Gata. Să gătim și ceva tradițional acum, da? Când nu ai brichete din alea care se autoaprind, este foarte mișto să fii instalator. Că instalatorul mai are și el pe acasă un brenner, mai reușește și el să facă o lipitură la vecina, Bă, numai la vecine te gândești, mă. să-i mai sudeze puțin ruptura. Dă și la mine pe partea asta. Ia. Să-i dăm de jos. Să vă spun o metodă de a face un jar rapid. Cu o șampanie și ziare. Și fără lemne. Deci faceți așa. Luați ziarele, oricât de vechi, nu contează, și le deschideți pe pagina cea mai mare și le faceți, nu evantai, le faceți sul. Ok. Și înfășurați o șampanie plină, da? Dar să fie cât de cât dreaptă, așa, nu Zamzu. foarte aplecată. Gata? E plin de gaz și de-aia face chestia asta. ok. Ok. O înfășurați cu ziar, toată șampania, și o puneți în mijlocul grătarului, după care năvăliți tot cărbunele în jurul sticlei și se formează un soi de vulcan.
Ușor de tot, când ați terminat, scoateți șampanie și rămâne în interior gol cu ziar. Ziarul ăla îl aprindeți cu flacăra, aruncați un bas de chibrit și ziarul se aprinde și totul se transformă într-un vulcan. Și se aprinde jarul în maxim într-un sfert de oră. Maxim. Fără lemne. Deci, Încercați. uite-te Și aici. șampania se bea. Te rog frumos să vă uitați, vă rog frumos, uitați-vă aici, da? Arată super bine, arată super bine, să aveți poftă. De mine zicea. Nu, de supa mea. A, de supă? Nu mă zicea, dar Deci ea... cine a mai făcut vreodată supă cremă la ceaun din asta, așa, de cartofi dulce? Cine a mai făcut? Voi faceți ce face toată lumea. Toată lumea poate să facă mici, bere, pastramă și Ok, ce mai faceți voi acolo. mănâncă tu, mănâncă tu, mă. Lasă-ne pe noi. Ai un ceaun întreg Eu te de supă cremă. Foarte bine. Lasă să crăpene acolo până... Haideți să alegem câștigătorul. Care vi s-a părut vouă cel mai haios Hai, Ia, răspuns? stai să mai iau 2 guri, ca să pot să judec. Hai, lăsăm asta un pic să se... Florin Lucaci, poftă bună. Cărbon și ne întoarcem. Andrei Coman, dacă aș fi președinte, aș introduce în școală o oră de comedie pe săptămână și materie obligatorie la BAC. Wow! Comedie? Foarte bună Wow! asta! Foarte bună, dragilor, pentru că râsul, Asta, deci mie ăsta îmi place. Da, râsul Comentariul grașă. Și am râs foarte mult. râsul ne face să mai uităm de toate greutățile astea care vin peste noi zi de zi și ne ține tineri. Băi, i-a plăcut. Uite, și-a Și golit umani. golul. Dacă n-am râde, ne-am duce. Și dacă n-am mâncat, am murit. Băi, frate, nu vă vine să credeți, mă. Și-a golit Andrei foarte Coman alegem. te întreabă, Zamzu, tu ce ai face dacă ai fi președinte? Ai zis. Păi am Am zis. zis, aș fi într-adevăr președinte, atâta tot. Dar președinte în adevăratul sens al cuvântului. Ceva ce, adică, nu ascult decât de oameni în care am încredere, al de ăsta, merge, da? Și oamenii care sunt în jurul meu. Și într-adevăr aș aduce România pe... Aș transforma România în Dacia, în primul rând, da? Deci ne-am numit Dacia. Daci, băi, pentru că sunt dac în sufletul meu. Am Deci dat-o noi la vrem barieră. să fim așa cum e în America. Nu Marius- mă, Voi întoarce nu mă cu- cinstiți ca daci, Băi, mă. stați așa. Marius Cupra spune că dacă ar fi președinte, ar tăia toate pensiile speciale. Păi am mai Și zis noi cineva, am, mă. da. Am Și mai noi zis am cineva vrea. că primul lucru pe care îl va face când va ajunge în vârf, va tăia pensiile speciale. Și a tăiat ceva? Spuneți-mi dintre toate răspunsurile la întrebarea noastră, care vi se pare cel mai haios? Stai să mă mai uit. Deci mie mi-a plăcut ăla cu Mie mi-a comedia. plăcut ăla cu mâncărimile. Ăla cu comedia. Stai cu eu de la început. Mirela Alugogu a zis că gătim toate mâncărimile, dar nu, trebuie Așa? un răspuns la ce ai face dacă ai fi președinte. Mamă, fii atent, sarmale cu bandă de izoletă. Izolieră. Bandă izolieră. De Ce izolieră. în loc să Da, fășori crezut în că sală. izoletă din asta, doamne. Tu la Mie îmi asta place răspunsul lui Andrei Coman, dacă aș fi președinte, aș introduce în școală o Da, oră și de mie îmi comedie place, și mie. pe săptămână și materie obligatorie la BAC. Stai să mai să văd. iau și Hai să ne mai uităm la Nu comentarii. vă uitați, mă, că eu sunt mereu paralel cu asta. Așa. Unde trebuie să apăs ca să Zamzu văd? are Să și intri el, pe YouTube. Păi, Zamzu are și Da. el YouTube, dar nu intră. Așa, salut din Spania. Eu întotdeauna mi-am prins urechile în chestia asta. Bar la Puzi ne întreabă de cât timp ne cunoaștem. Îmi place și ăsta cu ardea de băut la tot satul. Păi cu Lavinia ne Băi, cunoaștem Renați. din 2008? 8. 9. 9? 2009. Deci cu Lavinia ne 2009. cunoaștem din 2009. 9. Iar eu pe Zamzul știu de când eram mic. El fiind cu câțiva ani mai mare ca mine. A fost mic vreodată, gen? Zamzu? Era mic și tot așa grăsuț. Era. Te bă de aici, bă, eram grăsuț. Erai tu cu ochii în pungă și mă vedeai. Eu, copil fiind, ieșeam prin fața blocului pe acolo și Zamzu împreună cu gașca celor de vârsta lui, cu chitara, agăța fetele, cânta pe Agăța, gard bă, în fața blocului. Și Cântam, de atunci îl adevărat, știu, na, adunam eram prin... toate fetele și toți băieții de la vreo 3 blocuri în jurul nostru și se făcea o gașcă mare de tot. Ceva ce astăzi nu mai văd, frate. Nu mai văd. Nu mai e unde, pentru că sunt mașini peste tot. Poate și chestia asta aș face-o, frate. Să scăpăm de atâtea mașini din București, construind parcări supraterane. Că niciunul nu se gândește la chestia asta. Să fac numai blocuri și birouri, dar parcare supraterană unde să intre sutele și miile de mașini n-ar face niciunul. Ok, cea unul l-a câștigat Zamzu. Ha? Da. Nu că mă țin Eu de- ți-aș face casa asta a ta să fie Ok, a bloc, câștigat cea 1 să la fie Lavinia. bloc. Lavinia câștigă cea 1.
Uitați-vă pe comentarii Păi și m-am mai haideți să uitat. Nu mă Da? pricep să mă uit. Uite, mai zis cineva, ci că fii atent, dacă aș fi președinte, mi-aș termina vila asta cu 4 etaje, deci a gândit că... Nu, în A glumă, gândit era- la tine. Bă, Da. era în glumă, nu, pe bune. Chiar aș face lucruri bune și lucruri mari. Sabotul. Că destul am muncit în viața asta să ajung să fac supă la ceaun. Ceva bun pe pandemie. Le-aș Ah, interzice da, străinilor. Lasă și tu. Am ajuns în Ce-am greșit, Am Doamne! ajuns în sfârșit și eu. În loc să bea moet cu divele la plajă, la piscină, eu stau și fac supă cremă la curte, la Băi, țară, da. Doamne! Nu știu de unde. Nu știu de unde să dă încet. Au, și mai iau o gură de somon ca să visezi că ești bogătașă de la Dubai. Uite, mă scrie fiica mea, mă, dar eu Ia nu pot. cu brânză. Cum dau eu, mă, sunetul încet, mă? Băi, vă rog. Ai un ciocan? Serios. Ai un buton în lateral, Zamzu. Dă-mi coace că îmi scrie fimea din Anglia. Dă-mi coace să facem scrie. Ia uite, a zis. Lulu Gilmore. Mamă ce ți-a scris. Dă-mi coace să văd. Dă-mi coace să văd. Unde ești, bebe? Deci, Lavinia, votăm Da. pentru... Stai să mă mai uit. La câte Mai e suntem? aici un comentariu, stai așa. Aș interzice străinilor să intre în țara noastră până când se face vaccinul. Ce se întâmplă acolo? Ce se întâmplă aici? Aici se întâmplă grătarul. Alegem și noi pe cineva ca să ne mă apucăm rog, să asta mâncăm nu ceva știe bun. nimeni, cu stai să mă uit. vaccinul, cu Lulu, da. o să vorbim Super după. bucătare, a ieșit o supă veselă, da. Da, într-adevăr. Asta a am ieșit văzut, bună. am Nu, văzut. Chiar a ieșit bună supa, Da. serios. A ieșit bună. Și că la supa cremă făcută de voi mergeau și câteva scoici, corect? Mangalia Online, prietenul nostru, corect? Păi, dar Așa e. normal, că el are în permanență Un ceaun de-astea. plin așa. Fructe de mare și de mică. Dacă Are aș fi de unde. președinte, mi-aș dori să Da, trăiesc da, cât mare. Iliescu. Că ce? Dacă aș fi președinte, mi-aș dori să trăiesc cât Iliescu. Bă, mie mi-a plăcut cu Iliescu. Mie mi-a plăcut Da, cu Iliescu. poate cât Iliescu, nu Deci cum. eu l-am iubit. Pe Iliescu, serios acum. Așa. Am trăit bine. Ah, ok. Pe vremea lui făceam de toate. Supa e de vină. Nu, berea. Băi, Mai am o gură. gata? V-ați hotărât? Ia uite, frate. Deci eu votez, aproape la final. Shit, mă. Ai, eu votez Sunt aproape la pentru final. Andrei Coman. Uite, abia aștept să uite, mâncăm. o pui Supă pe la cremă. premier. Ce, mă, mi-ajunge Mamă, la da, o linguriță da. din aia, supă cremă. De ce ea numai la ea se Ce sunt gândește? Supă cremă, crezi că mi-am făcut Deci nu interesează poporul. poporul. Dacă aș fi noi- președinte, vă confiscam ceaunul. Nu e bun, nu e bun. Da, aș prefera să mănânc. Îmi place asta cu Andrei Coman, îmi place. Dacă aș fi președinte, aș introduce în școală o oră de comedie pe săptămână și materie obligatorie la Asta îmi place. Da? Și mie tot asta îmi place. Andrei Coman. Zamzu, Da. eu cu Lavinia am votat pentru Andrei Coman, care zice, ce? a spus, dați-l afară pe Zamzu că mănâncă mult Da. Așa. și rămâneți doar voi doi. Foarte Da. bine. Da, și eu votez cu el. Deci, Andrei Zic, dacă Coman, ei doi au votat, de ce mă mai întreabă pe mine, mă, că e deja scor 2-1? De ce mă deci, întrebi? Andrei Am ales. Coman Așa. a spus așa, dacă aș fi președinte, aș introduce în școală o oră de comedie pe săptămână și materie obligatorie la BAC, comedia. Dar ora de comedie o au deja, la orice oră în care vor ei să râdă de profesor. Cum nu? Ce crezi că toți profesorii sunt cruce de Băi, închinați în câte unii? Crezi că mai sunt cum erau pe vremea noastră? Nu, Zamzu. Pe vremea noastră erau șalupe, mă, în sensul că dacă trecea un profesor, toți copiii se dădeau la o parte. Scuze, Acum dar eu mi-am mai profesorii pus fac puțin. slalom printre grupulețele Țin, de elevi. am mai pus un pic. Așa de jos au ajuns. Bun, Mai trezești deci și votăm? Da, eu, Ok, mie îmi place Zamzu? comentariul ăla. Da. Noroc? Noroc, dă și mie strong bone, te rog frumos. Deci, cine este marele câștigător? Unde-i cea 1? Andrei! Andrei! Andrei Coman! Coman! Unde e cea 1? Nu știu unde! A dispărut cea 1. Uite-l! Așa, bun. Andrei Coman, ai câștigat un ceaun! Și o să-ți punem în el toată supa cremă de la Lavinia. Să o mănânci tu! Și cu tot neamul tău. Andrei Coman, Ce răi așteptăm sunt să ne ăștia. trimiți un mesaj pe pagina noastră Trupa Sabotorii pe Facebook. Acolo ne dai toate detaliile în privat. Poți să ne dea și aici în YouTube. Ah, Poți să ne dea mesaj. Nu poate? Nu? Nu, Nu, detaliile nu. în Trebuie să privat, știm doar noi. cu adresa Păi- și lasă-ne și un număr de telefon ca să te putem contacta și vedem cum îți trimitem acest ceaun. Da, Ok? sau vii tu la București, dacă nu ești Prin în București. curier sau poștă, Da. cum? Și ei, pentru ce? cei care și-au dorit și ei să câștige și de data asta n-au avut șansa,
Să nu uitați că asta este doar prima emisie. Vom face chestia asta foarte des de acum încolo, pe tot felul de subiecte. Întotdeauna vă vom pregăti ceva bun, da? Nu neapărat ciudățenii sau nu neapărat mâncare, dar vă vom pregăti în permanență ceva bun, cot la cot cu ajutorul sponsorilor noștri și vom reuși, bineînțeles, să vă oferim și cadouri de fiecare dată. Sperăm. Cu siguranță vă vom oferi. Dacă aveți idei de a găti ceva la ceaun ce nu s-a mai gătit până acum, așteptăm și ideile voastre. Știi ce aș mânca la ceaun? Și cu supă cremă, nu? Nu, o cremă de ciocolată Da. la ceaun. Cum o cremă de ciocolată? Păi, auzi, nu vreți să schimbăm Care și bine. logo-ul ăsta Da, din ceva bun în ceaun bun? Că toți vreți să faceți totul numai pe ceaun? Nu mă. Păi nu, Și că o la să ceaun schimb faci- și ordinea ăsta, deci fii atent. Capacul ăsta îl pun jos și îl fac ceaun. Nu, frate. Trebuie să schimbăm în ce vrea Lavinia, că numai ce vrea ea, ce aș mânca eu. Păi atunci o să noi pun nu două. contăm. Respectă, O să dragă, pun două. femeile. O să Le pun respect. două așa rotunde. că sunt singura femeie dintre voi. Următorul live pe 22, Atât că mai trăim în viața, da? dacă mai O să rămânem în anunțăm viață. acum, anunțăm. Oricum, vă anunțăm când facem următorul live și vă așteptăm cu sugestii și comentarii la toate clipurile pe care le punem pe YouTube și pe canalul nostru Și de dați-ne Facebook. share. Ce e? Adică trebuie să-i dai share la ciorba asta ei. Să amesteci în ea. Trebuie să Ok. amesteci în ciorba aia. Pun pariu că toți vreți să mâncați friptură sau să vedeți cum va ieși friptura, nu? O să vă Data punem viitoare. poze pe Facebook cum a ieșit friptura la grătar. Dragilor, vă pupăm cu drag, vă mulțumim că ați fost alături de noi. Nu uitați, like, share, subscribe, Trupa Sabotorii, Facebook, Instagram și YouTube. Mua! Mua. Și acolo? Și acolo? Peste tot. Peste tot, da. Pupici, cu lipici și sclipici. Da, hai să mâncăm.